Transit Custom 2020. Băiețașul a pierdut cheile și o să încerc să-i fac eu acum una nou-nouță. I-am tăiat cheia, am intrat în mașină. Foarte important pentru Ford în general, mașina asta nu are senzori de alarmă și ar trebui să-mi facă munca mult mai ușoară. Vedem imediat ce se întâmplă, să vedem dacă punem și contactul. Ups, nu merge lama. Lama pe care am tăiat eu pentru ușe nu merge. Probabil a schimbat butucul sau contactul sau ceva s-a întâmplat. Să trebuiască să vă citesc contactul acum și să tai altă lamă. Asta e, o să aibă două chei diferite. Bun, i-am tăiat altă lamă. Asta merge. Am aflat acum că mașina a fost lovită, deci ușa a fost înlocuită, de-aia nu merge lama în ușe și în contact. Sunt diferite. Mă rog. Am conectat scula. Avem aici Europa Transit Custom 2020. Switch ignition on. Of, nu prea se vede bine. Ok. Add key. Play. Dacă mașina asta avea alarmă, era o treabă mult mai complicată. Scuze. Na, gata. Asta a fost. S-a auzit și confirmarea de la... Ups. S-a auzit confirmarea de la închiderea centralizată. Așa face în momentul când a programat cheia. Mașina nu a avut alarmă, însă are un... Uite aici, cutia asta e protecție pe OBD. La fel, același lucru, îi taie comunicarea cu restul mașinii și are un timp de așteptare de vreo 10 minute până să poți să faci orice altceva la ea, până poți să adaugi cheie. Na, cam asta a fost. Ia să vedem. Pac, a mers. I-am pus și lama. Comanda merge. Să fac și pe pac, pac. Gata. Merge. Bye, bye.